Hei, salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou episod. De fapt, este marele reveal și astăzi vă voi prezenta ce motocicletă a fost cumpărată, să zic așa, de mine. Adică care e următoarea motocicletă pe scurt. Și asta e, glumesc. Vă dați seama, nu facem upgrade-uri așa de mari cum este această furie de Zontes, după cum o știți din alte videoclipuri. Probabil am mai mers eu pe el. O să mai pot face vloguri, dacă doriți de pe el puteți să scrieți în comentarii, că eu merg pe el destul de des până pot să merg în scurt timp pe această jucărie, care vreau să-mi spuneți în comentarii înainte să dau jos această prelată ce motor este. Ce motor este acolo dacă nu știți deja. Pe scurt, ar trebui să merg cât mai repede posibil pe el. Până într-o lună aproximez eu că ar trebui să merg deja pe el. Deci curând vor apărea motovloguri și de pe el. Așa că haideți să nu mai lungim atâta. Bănuiesc că doriți să aflați ce e sub aici. Și mă întoarce așa să vă arăt bestia până dau eu prelata aceasta jos. Și în 3, 2, 1, surpriză! Aceasta este noua jucărie. Bănuiesc că vă puteți da seama, este un BMW S1000 RR în generația 2023-2024. M-a trecut la prima dată în 2024 ca idee. Modificările sunt puse de mine ca să nu înțelegeți greșit. Motorul încă e înmatriculat cu număr roșu. Încă nu pot să merg pe el. Mai am de dat niște chestii. Mai multe ca detalii. Este luat din Germania. Acesta este, să zic așa, dream bike-ul meu. Mai este un Ducati V4, dar n-au fost suficiente fonduri pentru a putea cumpăra motorul. Așa că eu zic că ne mulțumim cu ce avem, dar și așa e, oricum e o bijuterie de motocicletă. Adică ce putea cere mai mult? Dă-te și tu la el, ce botar. Ca idei, modificările, are acest parbriz Race Double Bubble negru. Am pus și quad-lock-ul ăsta. Are tank pedul ăsta, tank pedul celălalt. Are monocostul care a venit de fabrică. Această evacuare Austin Racing, care se aude destul de tare. Stickerele, colantul acesta de pe jante, care se vede foarte frumos. Acest belly pen, care să acopere, să protejeze pe sub motorul. Crash-padurile, dacă doriți să auziți în următorul videoclip cum se aude această chestie, să zic așa, puteți lăsa în comentarii. Colantul de pe față. Da, nu sunt, o să urmeze niște leviere de ghidon, handguard-uri de vin aici. Și oricum o să urmeze mai multe modificări pe parcurs, probabil o să schimb oglinzile, că nu-mi plac, că sunt prea mari și așa eu nu mă uit niciodată în ele, îți vede și bordul. Da, 6000 de kilometri. Este luat la 5300, dar că au mai fost făcuți până din Germania încă 700. Așa ca dotări, are pilot automat, are pachet racing pachetul și dinamic pachetul. Am și evaluarea Krapovici, dar am schimbat-o cu Austin Racing-ul. Am pilot automat, suspensie controlabil, vede arăte pe toate SOS-ul. Mașoane încălzite, 3 moduri. Modul Rain, Road, Dinamic, care l-am scos eu și l-am pus Race. Și Race Pro-urile 1, 2 și 3.
Așa. De aici controlăm motorul, bordul mă refer. Aici avem informațiile de la vehicul, journey, computer, tire pressure, mai multe chestii. Când trebuie să fac următoarea revizie, bordurile dinamice, aici se vede gradația cât m-am înclinat, frâna și tracțiunea. Al doilea care este cu lap time și DTC Dynamic Traction Control. Al treilea bord care e Dynamic Traction Control, înclinația și lap timer-ul. Acesta este și preferatul meu, sincer. Acesta e bordul normal, stock. Ăla devine normal. Aici e conectivitatea la telefon, la setări, vehicle settings și la preselecții dacă mă duc și configurez Race Pro. Aici avem toată nebunia. Aici sunt suspensiile care le modific eu cum vreau, de la 1 la 16 parcă, compression pe spate, pe față și rebound-ul. Stat eu fără să vreau. Așa, ABS-ul pe care îl pot configura de la 1 la 5, wheelie controlul, traction controlul, frâna de motor, puterea motorului pe care ne oferă, să zic așa. Aici uite, Race Pro 3, 2, 1, Race, dinamicul care e dezactivat și am pus doar Race-ul, Road și Rain. Lap timer și pit lane limiter, launch control, calibrația DDC-ului care se controlează și de aici. Sunt multe setări, assist, conexiuni, sistem, display, sunt foarte multe chestii. Da, pe scurt asta poate e o plictiseală. Aici mi arată range-ul, kilometri, trip 1, trip 2, cât mai am de când am alimentat, lap timerele, average, speed, presiunea în cauciucuri, cât e în momentul ăsta din aer, 15 grade, da, și range. Cam așa este, se vede motocicleta. Și farurile astea mă sparg pe mine, arată bine rău de tot. Pozițiile astea de Angel, hai să zic așa, sunt frumoase rău. Da. Deci, în sfârșit a venit, după mult timp, mult chin și multe lucruri de așteptat, a venit și momentul în care am achiziționat nebunia asta. Uite cum bip aici cheia avion. Zici, ce pot să zic? În următorul videoclip, dacă doriți, o să vă fac un clip în care vă arăt și cum sună goarna asta. De menționat că în care catalizatorul este doar o finală, dar oricum se aude destul de tare și dă niște popsuri de mamă. Da, păi cam atât pentru acest episod. Nu uitați să dați un like, share și subscribe dacă v-a plăcut. Și ne revedem în următorul clip pentru sunet și mai multe detalii dacă doriți să aflați. Pa!